Doamnelor și domnilor, bun găsit la știri, sunt Ana Maria Giura, iată care sunt titlurile zilei. CEO va încheia în mod cert anul cu profit. Minprest face angajări. Campionat european de box la Târgu Jiu. Campionatul european de box ar putea fi organizat la Târgu Jiu. Autoritățile locale au garanția constructorilor că lucrările de la sala sporturilor vor fi finalizate până la data derulării competiției, astfel că ar fi un prilej bun pentru orașul nostru ca inaugurarea sălii să coincidă cu găzduirea unui campionat de o așa mare amploare. Pentru organizarea campionatului european de box la Târgu Jiu, municipalitatea ar trebui să acorde din bugetul local circa 380.000 de lei. Avem garanția că în martie, atunci când se organizează campionatul european, sala sporturilor este pregătită pentru a organiza o astfel de competiție. Bugetul, la momentul acesta, e vorba de 3 miliarde 700 de mii de lei, și de aceea trebuie să luăm în considerare și aspectele de natură financiară în condițiile în care ne angajăm la o astfel de competiție. Marcel Romanescu consideră că ar fi un mare câștig financiar pentru orașul nostru să fie organizatorul unui eveniment de mare anvergură ca acesta. Pentru promovarea municipiului nostru, la urmă este, din punctul meu de vedere și din analiza pe care au făcut-o și consilierii și pe care am făcut-o și eu personal, și un câștig financiar. Pentru că este vorba de o săptămână de competiție la nivelul municipiului Târgu Jiu și toată lumea are de câștigat. Și cei care dețin spații comerciale și cei care au hoteluri sau pensiuni în Târgu Jiu și în preajma municipiului Târgu Jiu. Dar v-am spus, în primul rând, imaginea care se promovează în această perioadă odată cu începerea competiției. Competiția de box se va derula în perioada 24 martie-2 aprilie 2018. Circa 500 de persoane din 35 de țări europene ar putea ajunge la Târgu Jiu. La sfârșitul lunii septembrie, în incinta Centrului de Artă Marc Chagall din orașul Vitebsk, a avut loc deschiderea expoziției de fotografie de arhivă și documentară Brâncuș și Chagall, liber de a fi ei înșiși. Evenimentul a fost organizat de Ambasada României în Republica Belarus și Muzeul Marc Chagall, în parteneriat cu Centrul de Cercetare, Documentare și Promovare Constantin Brâncuș de la Târgu Jiu. Expoziția a fost dedicată lui Constantin Brâncuș și Marc Chagall, doi reprezentanți emblematici ai școlii de la Paris, care s-a aflat în centrul formării unor importante procese artistice în Europa în prima jumătate a secolului 20. Ne bucură faptul că ajungem din ce în ce mai mult într-un spațiu avid de informație culturală, cum este un spațiu ex-sovietic în acest caz. Și ne bucură faptul că este primit cu drag Constantin Brâncuș acolo, chiar dacă vorbim de documente sau de fotografii. Ne bucură astfel de evenimente. Sperăm ca și alte ambasade să răspundă dorinței noastre de a trimite mesajul cultural al Târgu Jiului și în alte state, nu doar din Europa. În sălile Centrului de Artă, care cuprinde expoziția permanentă de lucrări originale de grafică și pictură semnate de Marc Chagall, a fost prezentată o colecție de materiale fotografice de arhivă care ilustrează etapele ridicării coloanei fără sfârșit de la Târgu Jiu. Dan Vâlceanu este supărat pe sindicaliștii din complexul energetic Oltenia. Deputatul s-a declarat revoltat de modalitatea lor de a încerca să rezolve lucrurile, să-și reprezinte oamenii, să fie corecți, nu să o facă la impuse. Vâlceanu le-a transmis acestora să o lase mai ușor cu laudele la adresa conducerii și să lupte pentru drepturile colegilor. Aș vrea să-i văd pe sindicaliști că vin și și iau apărarea companiei la care lucrează. Și să spună, încă o dată, și încă o dată, poate mai hotărât, că n-au vaselină, că n-au șuruburi, că n-au fierbeton, că n-au bani de modernizări, de revizii, ci că oamenii își riscă viața. Asta ar trebui să-ți spună. Că n-au fost făcute majorările de salarii promise, că au fost mințiți din nou. Pentru că eu cred că este rolul sindicatelor. Nu să facă cântarea României pentru un director care mâine pe mine va pleca și care va lăsa în spate o situație mai rea decât situația
pe care a preluat-o. Vâlceanu a mai spus că unii lideri de sindicat stau cu ochii pe parlamentari, numărând zilele de când a fost prins mixul energetic, dar nu fac demersurile pentru care au fost aleși de oameni. Să-și reprezinte oamenii, să fie corecți. Nu să o facă la impuse. Pentru că vă mai spun un lucru. Pe noi ne întreabă, da? Am văzut că sunt sindicaliști care sunt cu ochii pe parlamentari. Câte zile au mai trecut? Câte zile au mai trecut ca să se facă mixul energetic? Eu am înțeles demersul ca fiind unul legitim. Și tot ce a ținut de mine și tot ce ține de mine, fac. Dar demersurile lor nu trebuie să fie legitime. Și vă mai spun încă ceva. Foarte bine, ok, înțeleg, mixul energetic. Dom'le, dar omul lângă care lucrezi tu, tu sindicalist, lucrezi lângă un om care n-are mănuși, n-are salopete pe el, n-are un bocanc, da? Nu contează. Îi scade salariul în urma măsurilor guvernului. Asta nu contează. Rolul meu nu e să apăr salariații din CEO. E rolul lor. Ei sunt sindicaliști la CEO, nu eu. Dar cred că, pe de altă parte, dacă nu o fac ei, trebuie să o facă cineva. Deputatul a adus atacuri dure chiar și la adresa ministrului energiei, Toma Petcu, numindu-l mincinos șef. Atunci când vorbim de minister, cei de la minister, în frunte cu Toma Petcu, mincinosul șef, vă aduceți aminte, am rectificat bugetul CEO? Nu. Nici acum nu-i rectificat. Lucrează. La o rectificare. Mincinosul șef. Da? Am învățat repede Toma Petcu de la Tăricianu și de la Dragnea. Repede. Cred că într-o săptămână era ca ei. Dan Vâlceanu cunoaște bine situația de la complexul energetic Oltenia, în trecut având firme care au prestat servicii pentru gigantul energetic, dar le-a băgat în insolvență după ce a fost ales parlamentar, un motiv invocat fiind acela că nu mai voia să fie acuzat că are contracte cu statul. Autoritățile județene au demarat acțiunile de organizare ale alegerilor pentru funcția de primar din comuna Telești. Dat fiind faptul că în Gorj este o singură localitate în care se organizează alegeri, nu mai este necesară constituirea biroului electoral județean de circumscripție, ci doar pentru UAT-ul Telești. În acest sens, în data de 11 octombrie, președintele Tribunalului Județean Gorj va alege prin metoda tragerii la sorți președintele și locțitorul secției de votare de la Telești. Până atunci, vor fi confecționate ștampilele și tipărite buletinele de vot. Activitatea noastră ca și instituție implicată în organizare efectiv va începe în perioada 10-11 octombrie. Însă, evident, până atunci ne preocupăm de confecționarea ștampilelor de control al biroului electoral de circumscripție. Sunt 4 secții de votare, de la numărul 310 până la numărul 313 inclusiv. Acestea se mențin pentru toate alegerile, numai dacă nu intervin schimbări majore. Noi vom preocupa de tipărirea buletinelor de vot, în jur de 2000, nu mai știu foarte exact câte sunt acum. Vom primi, bineînțeles, de la Ministerul Afacerilor Interne timbrele, autocolante, plicurile sigilate, ștampilele cu mențiunea votat și ne vom preocupa de tipărirea buletinelor de vot. Biroul electoral de circumscripție, constituit din președinte și locțitorul acestuia, îndeplinește toate atribuțiile ce îi revin potrivit prezentei legi, urmând a fi completat cu reprezentanții partidelor politice, alianțelor politice și alianțelor electorale, care participă la alegeri în circumscripția respectivă după definitivarea candidaturilor. Președintele Partidului Social-Democrat Gorj, Florin Cârciumaru, a participat la Comitetul Executiv PSD la Sucevița. În cadrul ședinței au fost analizate activitățile guvernului. Pe parcursul întregii întâlniri a fost analizată activitatea pe fiecare minister în parte. S-a discutat foarte mult despre activitatea guvernului. Chiar cu asta s-a început, cu o analiză a activității guvernului. O să spun că niciodată n-am asistat la o asemenea analiză care a durat în jur de 4 ore. În față cu programul electoral s-a analizat activitatea pe fiecare minister. Au fost ministere și sunt ministere cu rezultate foarte bune, dar sunt și ministere cu restanță. S-a stabilit un program
de recuperare, să spunem așa, a restanțelor față de programul electoral. Cred că este foarte bine așa cum se procedează, pentru că efectiv miniștrii văd că deasupra de ei mai este cineva. Ședința a durat aproximativ 4 ore. În acest weekend, în data de 8 octombrie, gorjenii sunt invitați la ziua recoltei în satul Șămănești. Această sărbătoare are loc anual, însă de data aceasta primarul interimar a dorit să dea amploare acțiunii, invitând mai mulți comercianți. Autoritățile locale s-au pregătit din timp și speră că vremea să nu dea peste cap planurile pentru o serbare câmpenească reușită. Din program face parte și nelipsitul târg de animale. Bineînțeles că nu va lipsi nici muzica, jocul și voia bună. Pe 8 octombrie în satul Șomanești vom sărbători un târg pe terenul de sport de lângă satul Șomanești, cu mici agricultori care vin să-și prezinte animalele, să le spună, să mai fac vânzări, să mai fac cumpărări, la un mic, la o bere. Edilul interimar al comunei Telești speră ca în anii viitori bâlciul să se extindă și să participe comercianții din mai multe colțuri ale țării. Prestatorul de servicii Minprest Serv Rovinare SA face angajări pentru a suplimenta lipsa de personal din anumite sectoare ale complexului energetic Oltenia. În momentul de față, producătorul de energie electrică pe cărbune nu are posibilitatea de a angaja personal ca urmare a programelor de disponibilizări colective. Prestatorul de servicii al CEO Minprest Serv a ajutat și iarna trecută compania la activitățile din minerit și în special în activitatea de încărcare-descărcare cărbune. Se anunță o iarnă deosebit de grea și va fi nevoie de cantități mari de lignit, atât în termocentrale cât și în depozitele carierelor miniere. În cazul unui deficit de personal în anumite sectoare ale CEO, se va veni cu o suplimentare cu muncitori din cadrul prestatorului de servicii cu sediul în Rovinari. Managerul Complexului Energetic Oltenia, Sorin Boza, nu promite creșteri de salarii la compania pe care o conduce. În ciuda faptului că societatea va încheia anul 2017 pe plus, după 3 ani de pierderi, nu se știe dacă minerii și energeticienii vor primi în plus la salariu. Managerul companiei a precizat că sindicatele și administrația se vor așeza la masa discuțiilor pentru a se vedea ce se poate face în privința creșterii salariale. În primăvara anului viitor vor fi declanșate și negocieri pentru noul contract colectiv de muncă. Angajații Complexului Energetic Oltenia susțin că de 5 ani de zile nu le-au mai fost majorate lefurile. Rămâne de văzut dacă societatea va avea resursele necesare pentru o creștere de salariu procentuală sau pentru acordarea unei sume de bani pentru fiecare angajat pentru a nu mai exista discuții. Complexul energetic Oltenia este sigur că va încheia anul pe profit. Este vorba de suma de 186,4 milioane de lei. Profitul prevăzut în bugetul de venituri și cheltuieli propus spre rectificare este chiar mai mare decât cel prognozat. În momentul de față, documentația a ajuns la Ministerul Muncii, unde va fi aprobată. Ulterior, bugetul propus spre rectificare al complexului energetic Oltenia va fi trimis Ministerului Finanțelor. După ce va obține un aviz și de la finanțe, proiectul va fi trecut prin ședință de guvern. Se estimează că până la jumătatea acestei luni, rectificarea de buget pentru colosul energetic din Gorj va fi aprobată. Suma necesară pentru plata zilelor lucrate în plus este aproximativ 25 de milioane de lei. Banii sunt necesari companiei pentru că minerii și energeticienii au muncit suplimentar, fiind o cerere crescută de energie pe cărbune în acest an. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile Accent TV. Sunt Ana Maria Giurea și vă mulțumesc pentru atenție.